Astăzi, 12 iunie, suntem la murul Arapaho, unul dintre cele mai timpurii soiuri de mur. Acesta este aproape de apogeul producției. A început să se coacă de acum 7-8 zile, dar acum deja produce destul de bine. Murul are fructe de o mărime medie spre mare, sunt foarte aromate, delicioase, dacă sunt lăsate să se coacă suficient de bine. Dacă nu sunt lăsate să se coacă, chiar dacă, uite, sunt poate negre, cum e aceasta, dar la atingere este destul de tare, o să fie un pic acrișoară. Deci există și această posibilitate, dacă nu sunt culese la timpul potrivit. În rest, nu am efectuat nicio stropire, se vede unele mai au niște înțepături pe anumite bobițe, dar sunt în regulă pentru consum propriu, nici nu le-am administrat fulungășământ sau ceva decât odată. Și acum murul Thorn Free, să vedeți diferența, abia terminat de înflorit, va mai dura o lună până se vor coace fructele. Iar în acest timp ne putem bucura de acest soi de mur timpuriu, pe care vi-l recomand și vouă, dacă vă plac acest tip de fructe. Mult succes și ne auzim data viitoare!